Ce părere aveți că sunt șomer? Astăzi fac acest vlog de la muncă pentru că este o zi mai specială. Vreau să vă încurajez să nu vă fie frică în viață de schimbare, da? In Italia, Giorgia, Lina, Isabella. In Italia, Giorgia, Lina, Isabella. In Italia, Bună dimineața, dragilor, și bine ați venit la vlog. Este ora 5:15 și astăzi vă iau cu mine la muncă. Știți că n-am mai făcut de mult un video de la muncă de pe camion pentru că nu este punctul nostru forte și nu, în general nu fac vloguri de la muncă, când și când așa, când mai aveam cât o gaură liberă și n-aveam ce posta, mai făceam un vlog de la muncă. Dar de o bună perioadă, cred că sunt 2 luni de zile de când n-am mai postat un vlog de la muncă. Astăzi fac acest vlog de la muncă pentru că este o zi mai specială. Nu pentru a vă plictisi. Îmi cer scuze pentru bâlbec, doar ce m-am trezit, am băut cafeluța și am luat-o la pas repede repejor pentru că am camionul lăsat aici în zona industrială. Imediat ajungem la camion, punem bagajul ce avem, plecăm la drum și cred că ne auzim un pic mai pe lumină ca să ne vedem mai clar așa. Și până se luminează, pune și tu un like la video, abonează-te la canal că știi că avem mare nevoie și chiar este un video special asta și merită un like. Altfel să-mi dă vorbă pe lumină. S-a luminat, este 8:50. Am venit până aici la port, la Speția, și am lăsat un container care l-aveam încărcat de ieri în zona Mantova și am luat altul să-l duc la Reggio Emilia, la descărcat la DSV. Și dacă tot este acest soare infernal așa la Speția, aici sunt 17 grade, ai răbdare că te dezactivezi imediat. Destul de cald și frumos. Mergem către Reggio Emilia și nu vă mai țin în suspans așa. Astăzi este o zi mare, eu o numesc așa, o zi mare. Mi-am dat demisia, este ultima zi de muncă la această firmă. După 4 ani de zile, dragilor, mi-am dat demisia pentru că consider eu că nu mai găsesc locul aici, nu mai este locul meu la această firmă, din păcate, pentru că nu este un lucru frumos și ușor să schimbi locul de muncă, mai ales în aceste timpuri, dar când necesită sau când trebuie, n-avem încotro, trebuie să o facem. Așa că după 4 ani de zile mi-am băgat demisia. Acum știu că prin comentarii o să vină întrebări ce și cum, de ce s-a întâmplat, ce ai combinat, care e situația, dar din păcate nu pot să divulg detalii pentru că nu că am interzis dar nu este frumos, nu să în caracter, nici să vorbesc de rău de firmă, nici. Oricum, n-am făcut nicio problemă, stați liniștiți, nu m-a dat nimeni afară, mi-am băgat eu singur demisia. Dar atâta vă spun că dacă am plecat, înseamnă că ceva n-a mai mers sau ceva nu era în regulă, ceva nu mi-a convenit. Și oricum, suferința asta o aveam de ceva vreme și s-a adunat. Până la urmă mi-am luat inima în dinți și mi-am băgat demisia. Am plecat din această firmă, mă repet, după 4 ani de zile. Deci, nu o să vă răspund, dar țineți minte că un de ce există. Poate la un moment dat, peste timpuri, o să vorbim peste, eu știu, câteva luni, 5, 6, 7, 8 luni de zile, o să dezbatem acest subiect, dar mă mai gândesc la chestia asta. Oricum, a fost o perioadă destul de frumoasă, zic eu, și cu bune, și cu rele, cu mulți nervi, că știți poveștile mele de pe camion, că nu reușeam să mă reîntorc acasă, că și așa mai departe. Rele tratamente din partea plus minus, să zicem așa, minore, din partea dispatcherului, mai multe chestii care nu mi-au convenit pe parcursul acestor 4 ani, dar nu pot să zic că nu am avut și momente plăcute în această
firmă, mai puțin cu colegii, că nu prea am avut o relație extraordinară eu, respectiv cu colegii mei. Cu firma plus minus a fost ok, dar până aici a ținut firul laței, ca să zic așa. Atât a fost să fie, nu? Că eu poate o să schimb domeniul, poate o să fac tot șofer, poate cine știe. Deocamdată nu am nimic programat, doar că nu mai lucrez de azi încolo și precizez și data 15 octombrie. Sunt curios ce or să zică colegii mei, pentru că 99% dintre ei nu știu niciunul. Deci eu mi-am băgat demisia de o lună de zile, mai exact 5 săptămâni de preaviz i-am dat firmei de când mi-am băgat demisia. Legea normal pe mine mă obliga să dau 2 săptămâni de preaviz după 2 ani de zile lucrați. Am înțeles de la alți colegi care au mai plecat în timpul acestui an, durata acestui an, să zic așa, că au mai plecat ceva colegii înaintea mea. Firma ar dori să se facă 3 săptămâni de preaviz. Ei bine, eu am făcut 5 săptămâni și în aceste 5 săptămâni am ținut secret. Nu am spus absolut nimănui. Un singur coleg a știut de plecarea mea și, culmea curiozității, că este un italian, nici de cum un român. Deci un singur coleg a știut din ziua de când mi-am băgat demisia și până în momentul de față. Bagajul din camion, aseară am luat aproape tot. Am lăsat doar perdeaua din față și cu tabela asta, să ridic dacă se mai vede, nu știu dacă se vede pe cameră, e aici sus, cu tabela, ca să nu se prindă nimeni că sunt eu cel care plec. S-a auzit ceva prin firmă că pe 15 octombrie ar pleca unul dintre noi, dar nu se știa nimic, nici măcar bănuială că eu aș fi, așa că aș vrea să le văd fețele de mâine încolo. Cine știe, poate mă întâlnesc cu ei pe stradă inopinant, așa, aș vrea să le văd reacția, dar nimic mai mult, doar așa ca chestie. Da, mergem mai departe, mergem către Reggio Emilia să descărcăm, toate bune și frumoase. Sper după Reggio Emilia să las containerul gol într-un terminal și să mă întorc acasă cu șasiul gol, după care să spăl camionul și curățat ce mai așa subtil, pentru că de obicei îl țin curat camionul, după care să-l predau și să merg liniștit acasă să mă relaxez, pentru că mâine avem avion către România. Deci este exact în perioada când noi am fost în România. Zic asta pentru că nu știu exact când o să postez acest video și nu o să-l postez așa recent, astăzi, când astăzi este 15 și nu o să-l postez nici mâine, nici săptămâna viitoare, când o să-mi fac curat să vă arăt chestia asta și să aflați și voi despre schimbarea mea, despre încheierea capitolului aici la acest loc de muncă și începerea unui nou loc de muncă. Acum vedem dacă mă apuc de muncă sau mă apuc de altceva, nu știu ce să zic, cum e situația, așa că sunt foarte bucuros, în afara faptului că scap de toți nervii care i-am din urmă, v-am zis, nu detaliez. Sunt foarte bucuros că mâine seară suntem în România și ne revedem neamurile și în primul rând Arina își revede și ea mama după un an de zile. O revedem și pe bătrânica săraca care e singurică acolo în România și mergem mai mult, oricum ați văzut în vlogurile anterioare, mergem pentru că facem pomană mamei de un an de zile. Dumnezeu să o odihnească acolo unde este, să-i fie țărâna ușoară. Ați văzut ce frumos era la Spezia, bineînțeles că eram lângă mare și lângă mare nu prea se formează ceață, rar, foarte rar ajunge ceața la mare. Dar aici din ce în ce urcăm către munte, să trecem partea cealaltă către Parma, este plin de ceață. Aproape că am ajuns aici la Reggio Emilia și se scurg orele amere în scădere. Nu mai numărăm zilele, că până acum tot am numărat zilele, acum număr orele. S-a făcut deja 11 fără 10 și sunt pe centura de Reggio Emilia. Să vedem cât durează aici descărcarea, pentru că am și T1 să fac vama prima dată. Face vama și după care
mă descarcă. De obicei vama durează o jumătate de oră, o oră, cine știe, vedem cât o să dureze mai exact. De descărcat, după care durează, eu știu, jumătate de oră, poate nici atât, că sunt vreo 40 de paleți, sau dacă nu sunt case din acelea de lemn mai mici, că 40 de paleți n-are cum să stea, că am un container de 20 de picioare mai mic și n-are cum să stea 40 de paleți în el. Mă gândesc că sunt case din alea de lemn sau de fier mai micuțe așa, care stă una peste alta suprapuse. Acum am vedea la fața locului și vroiam să vă mai spun în general tinerilor, că cei mai vârstnici, așa mai trecuți prin viață, știți cum să procedați. Dar celor mai tineri așa, vreau să vă încurajez să nu vă fie frică în viață de schimbare, da? Orice s-ar întâmpla, nu trebuie să acceptați ceea ce nu vă convine sau dacă nu sunteți remunerat pe măsura voastră, sau acceptați până la un moment dat, până vedeți saci în căruță sau ceva de genul, după care să nu vă fie frică de schimbare. Mergeți cu capul înainte, că nu o să pierdeți niciodată. Nu vă uitați niciodată în urmă de unde plecați și cel mai mare sfat care vi-l pot să vi-l dau este în felul următor. Să nu lingi niciodată unde ai scuipat. În sensul că niciodată să nu vă întoarceți de unde ați plecat. Chiar dacă găsiți mai rău unde ați schimbat față de ce ați lăsat, mergeți înainte, schimbați din nou, dar nu vă întoarceți niciodată înapoi, pentru că o să-i dați satisfacția că mai bine este la respectivul care l-ați lăsat. Așa că să nu vă fie frică de schimbare niciodată în viață, cu fruntea sus, că cu credință în Dumnezeu, ambiție, veți reuși fără nicio problemă. Și ca să vă dau așa o mică, să fac o mică paranteză, dacă vreți să înțelegeți de ce am plecat, găsiți răspunsul în thumbnail. Adică, acolo aveți o zicală în thumbnail și cine știe zicala, faceți legătura și vă dați seama cam de ce am ales ce e poliția aici pe stânga, să plec. Oprește mașinile, credeam că îl controlează pe tipul care vinde șervețele de masă. Ia să vedem cum facem noi aici. Trebuie să urcăm pe pod sus. Aici e și o zonă cu interzisuri de camioane, intri aproape în oraș. E cu cântec, ca să zic așa. Da? Deci, luați sfatul meu, cei mai tineri, nu vă fie frică de schimbare și nu răbdați la nesfârșit. Nu le dați satisfacția că, nu plec de aici, că nu știu ce găsesc în altă parte, că fac schimbare, că m-am obișnuit la firmă. E drept că și eu m-am obișnuit, Doamne ferește, nu zic că mi-e ușor după 4 ani de zile să plec, dar plec râzând și cu inima deschisă, cu gândirea că o să fie mai bine. Trebuie să gândești tot timpul pozitiv și atunci eu sper că o să găsesc un loc mai bun decât ce am lăsat acum, pentru că de fiecare dată eu sunt acum am lucrat pentru 3 firme până acum în Italia. Următoarea o să fie a 4-a, da? Deci de fiecare dată când am schimbat, am plecat de la mai rău la mai bine, cu toate că am avut mereu frica că nu o să știu peste ce o să dau. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu am dat peste mai bine și de data asta sper și cred cu tărie că o să dau peste mai bine. Eu aici pe stânga trebuie să descarc, stai să iau camera. Aici este pe străduța asta care se înfundă așa, este DSV-ul. Să descarc, dar numai că trebuie să fac un ocol, să ocolesc calea ferată și bla bla bla. Străzi de oraș de Italia, de Reggio Emilia. Haide mă, haide mă!
Am lăsat așa ca să vă mai arăt și străzile din Italia laterale, în afară de autostrăzi și străzi naționale, cât sunt de rele, de bune. Cred că se vede, dacă las camera mai pe față, cum este asfaltul, că și ei taie după ce a asfaltat să bage gaze, apă, mai sunt reparații, adică și bineînțeles că nu se repară la normă, adică să-ți vină totul la nivel, la fel ca la noi sau poate chiar mai rău, că la noi, din câte știu eu, noile asfaltări sau reparații au început să se facă mai ca la carte, așa, mai profesioniști, dar ei au rămas tot în urmă deja, adică deja încă se mai asfaltează, se mai astupă gropile prin autostradă sau pe național, o să vă mai filmez eu când prind, cu lopata așa, se opresc, pun marcaje, pac, a aruncat 2 lopeți, a întors lopata pe dos, i-a dat 2 la asfalt și bineînțeles că noi luăm imediat pe rost și a doua zi e gaura din nou. Nu e nimeni aici, mama mia, sunt norocos, nu e nimeni în parcare. DSV. Gata, mă, oameni buni. 2 ore a durat, mai exact 1 oră 50, cu tot cu vamă, cu tot cu descărcat, cu tot cu ce am făcut acolo la DSV. Am plecat, mă duc către Modena, la Formigine mai exact. Acolo trebuie să încarc ceramică. Bine că încarc același container și nu trebuie să mai merg la Rubiera în terminal ca să-l schimb. Încarc același container, după care îl aduc aici în terminal la Rubiera, că acum ne aflăm în Rubiera, pe unde trec acum pe aici, pe Via Emilia. Și după care, ok, stați că mă uit că am și un mesaj aici pe telefon, pe WhatsApp, că între timp ce muncesc, ce fac vlog, îmi caut și o mașină de închiriat pentru mâine de la Otopeni, pentru 5 zile, pe perioada cât stăm în România, ca să nu mai stăm, să vină cineva de acasă după noi, să ne ia cât stăm pe acolo 2, 3, 4 zile, mai mergem până în oraș, mai facem niște cumpărături, mai una alta, stai să iei mașina lui unul și lui altul, știți cum e, na, fiecare are treburile lui și atunci am decis să închiriem o mașină pe toată această perioadă. O luăm din aeroport din Otopeni, o lăsăm în aeroport în Otopeni, e mult mai simplu și tocmai de aceea s-a auzit un mesaj de la WhatsApp. Cu o companie vorbeam pe WhatsApp, dar mi-au cerut și orașul de unde zburăm din Italia și compania cu care zburăm. Nu știu de ce, dar în fine, vedem dacă ne confirmă rezervarea mașinii pe e-mail, ca să avem dovadă cu număr de înregistrare, cu tot. Asta vom vedea până să termină vlogul de azi. Vă țin la curent, nicio problemă. Până atunci mergem la Modena să încărcăm. E ora 1 și 16 minute, în jur de ora 4-5, cred că rămânem cu șasiul gol aici la Rubiera, după care o oră și ceva acasă. Dacă totul decurge conform planului, să fie totul ok, să nu apară ceva, nu știu, probleme, să zicem. One eternity later. Trece ziua și eu n-am mai reușit să mai vorbesc cu voi, să mai povestesc. Într-un final am ajuns la încărcarea de ceramică acolo lângă Modena, la Formigine. 2 ore a durat încărcarea, după ce am încărcat am dus containerul la terminal la Rubiera. După care am rămas cu șasiul gol, mi-am mai luat la revedere 2-3 băieți care lucrau acolo în terminal și mă cunoșteau că de 4 ani de zile, vă dați seama că fără să vrei, nu legi prietenii, dar așa un pic de confidență, cum se spune. Mi-au urat mult noroc, numai că din colegii mei m-am mai întâlnit cu 1-2, au aflat astăzi că plec și din păcate unul singur, un italian care era cel mai rasist cu mine și îmi spunea că, vă aduceți aminte că v-am mai povestit, că îmi spunea când e că vai la casa ta în România, că să nu te mai văd deloc pe aici, îmi vine să spun în italiană și de-aia. Quando e că te ne vai în România, îmi zicea mereu vorba asta. El a fost singurul care
toate zilele astea mi-a spus că îi pare rău, că nu-i convine că plec și așa mai departe. În fine, aia e. Sunt aproape de Fidența pe autostradă, pe A1, cu 6 gol. Ajung în jur de ora 6, 6 fără 5, până fac motorină, 10 minute, după care trebuie să spăl camionul, o oră să zicem așa, că înăuntru am curățat absolut tot. Am luat și perdeaua din față, am luat și tabela cu românii în Italia. Tot, am făcut curățenie ca la carte, l-am lăsat ca nou ca să nu am ce să discutez, dar să iau camera, nu știu cât se înțelege pe cameră și cât se vede. Este totul curat. Așa că să n-ai ce să-mi reproșeze, nici eu nu o să-i reproșez nimic public, că nu e frumos. Ne-am spălat, să zicem așa, rufele în familie, fiecare pe drumul lui. Și aia e. Dar ceea ce pot să vă spun, acum spre final ușor, că mulți dintre conaționalii noștri, ai mei de fapt, n-am simțit unul care să zică că îi pare rău, din contră. Sau să zică, băi, mult succes, lasă că e bine, îți găsești tu altceva. Nu. N-am găsit niciunul care să zică, bă, dar de ce ai plecat, bă, dar de ce... Nu. Curioși, din fire. Și unde te duci să lucrezi? Aici era marea curiozitate. Dar unde te duci să lucrezi după? Ironic am răspuns și eu, unde să mă duc acasă? Lasă că acum știi că te duci acasă, dar după nicăieri. În pădure, tai frunze la câini. Răutatea din noi, nu ne mai vindecăm, niciodată nu ne mai vindecăm. Dar oricum, eu rămân același, le-am răspuns mereu cu obraz, cu bun simț, ca să le arăt că mi-am lăsat loc de bună ziua pe unde am trecut. Uite-mă, domne, și acasă, gata. Ce ziceți, fetele? Fetele mele sunt acasă. Izabela și-a făcut baie, Alina doar ce a venit și ea de la muncă. Pregătim un pic de mâncare să mâncăm. Bravo, să nu rămână pe aici să se strice și după care ne facem bagajul pentru că mâine zburăm în România. Ce părere aveți că sunt șomer? Da, astăzi? Eu am tot vorbit. Ce părere aveți că sunt șomer? Dar de ce stai ascuns acolo, că nu te vezi? Stăteam acolo, că trebuie să mă uit la ciorbă, să nu se Nu vă e frică, nu? Nu. Așa că la niciunul nu ne e frică. Așa că și voi să fiți curajoși în viață și să aveți curaj să faceți schimbarea când e nevoie, când trebuie și să nu vă lăsați niciodată călcați în picioare sau să nu acceptați ceea ce nu meritați să vă facă cineva. Așa că, dragilor, ăsta a fost vlogul. Probabil voi când o să-l vedeți, eu deja o să am o altă muncă, că nu o să-l postez așa curând. Mulțumesc că ați stat alături de mine astăzi la muncă, pentru că știu că acest tip de video nu este punctul nostru forte. Așa că, încă o dată, vă mulțumesc că m-ați suportat. Nu ne rămâne decât să ne luăm la revedere și ne vedem la următorul vlog. Unde ești? Pa! Pa! Ne vedem când ne întâlnim. Ciao! Vă țuc, dar nu vă vedeți. Hai, pa!